Salutare prieteni și bine v-am găsit la încă un episod din Fox Show. Astăzi sunt cu Emily sau cum îmi place mie să-i spun Emily. Ea e Emi, e iubita mea. Și... adevărat. Și o să vreau pe ea să vă spun despre ce e vorba. Despre ce vorba? Spune-le ce o să facem astăzi. Știu. Haide, spune. O să avem niște întrebări. Așa. Să vedem cât de bine ne cunoaștem noi doi. Eu pe el și el pe mine. Da, avem câte 10 întrebări pentru fiecare și o să vedem care dintre noi ghicește răspunsul la cele mai multe. Acum încă nu ne-am gândit ce o să facă câștigătorul, dar o să ne gândim pe parcursul videoului și la sfârșit. Dar el nu e de acord cu mine. Și la sfârșit o să vedem ce face pierzătorul. Ok, hai că o să încep eu primul, da? Îmi spui tu întrebarea și după aia o să citesc eu. Ce fac dimineața după ce mă trezesc? Cafeaua. Da! Ok, deci am un punct. Așa. Fiți atenți aici. Cu ce echipă de fotbal din România țin? Rapid. A prins. A fost și ea odată pe stadion și a ținut minte. Am crezut că o să uite. Da. Ok, eu sunt acum. Hai să vedem. Ce tip de filme îmi plac? Pam, pam. În general? Sau că știu la ce te-ai dat în ultimul timp? Turcalete, turcalete. Turcești? Telenovele? De dragoste. Ok, nu se pune asta. Mă rog, ești pregătită? Unde îmi doresc să ajung măcar o dată în Anglia? Liverpool. Într-adevăr îmi doresc să ajung pe stadionul lui Liverpool, dar da, se pare că n-am cum să o prind pe Emilia astăzi cu absolut nimic. Ha, să vedem. Până acum e, nu știu, să număr punctele pe video. Ce îmi place să fac în timpul liber? Pam, pam. Să dorm. Nu, să ascult muzică. You mad, bro? You mad, bro? Ok, ok. Uite una simplă. Ce culoare îmi place? Gen, culoarea mea preferată. Asta chiar nu știu. Albastru. Hai frate, lasă-mă, de unde știi că e alba? Nu ți-am zis. Majoritatea tricourilor albastre Wow! ar face Emița dacă ar avea mulți bani pe mână. Ce face Emilia de obicei? Cumpărături. Nu. Shopping. Nu. Da. Vacanțe în țări străine. Străine sau Turcia? Arabia? Ok, da, se pare că noi suntem de vreo 2 ani și ceva împreună, dar nu prea ne cunoaștem așa bine. Mă rog, eu nu prea o cunosc așa bine pe ea. Dar revin. Având în vedere ultima perioadă, ce crezi că aș vrea să fac în viitor? Vlogăreal. Bine, momentan sunt foarte încântat și încerc să învăț cât mai multe lucruri și chiar m-aș vedea în viitor făcând asta. Mă rog. Ce detestă Emilia cel mai mult să facă în timpul liber? Ta-da-da-da-da. Curățenie. La ce mă chinui să renunț de ceva timp? La kilograme? Evident că mă chinui să fac, dar cu ce, la ce mă chinui să renunț ca să pot să scap de kilograme? Le-ai nimerit ceva pe acolo, dar mai există ceva la care eu nu prea pot să renunț așa ușor și nu l-ai nimerit. Adulciuri. Am vrut să zic. Da. Ce a schimbat la mine și la personalitatea mea?
Bă, asta e o întrebare grea. La tine, ca și fizic, aspect, Nu. ai vrea să fii mai înaltă? Nu la aspect. Ai vrea să ai mai multă răbdare? Ai vrea să-ți placă să faci curățenie? Nu. Atunci ce ai vrea să schimbi? Nu Dacă m-aș ești mai femeie? stresa din căcaturi. Nimic nu pardon. Bă, asta da. Asta ar trebui să facem cu toții. Dacă mi-ai dat 2 milioane, ce mi-aș cumpăra mai degrabă? Haine sau jocuri sau gadgeturi? Adică, nu știu, chichițe de astea. Jocuri, normal. Adică e clar. Dacă știe cineva un număr unde pot să sun și eu să rezolv dependența de PlayStation și de jocuri video, lăsați-l în comentarii. Thank you. Da. Ce gânduri mă fac nefericită? Mi-a dat niște întrebări de astea de... Zici că sunt doctorul Cristian Andrei, adică pe psihologie, pe alea. Păi ce gânduri? Că ai plecat din țară? Nu. Că lucrăm la Namaste și ne mănâncă zilele? Nu. Partea asta poți să tai. Nu o să... Vrei să spun eu? Stai puțin. Ce gânduri? Mă fac nefericită. Că vine weekendul și noi muncim? Nu. Nu știu. Mamă, ce întrebări. Deci mă așteptam să-mi pună niște întrebări foarte, foarte simple, așa cum am pus eu. Dar de fapt Emilia m-a luat pe psihologic, pe partea cealaltă, mă rog. Că nu o să fiu miliardară în lire. O întrebare simplă, ca de obicei. Ce o să studiez la facultate? Management. Business și management. Sau ceva de genul. Total greșit. Voi studia marketing și business. So, Ah, what business. up? Era tot cu nu. Bam, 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 bam. Ce vis nu mi-am îndeplinit? Știu că ai fost la vrei să fii miliardar și n-ai putut să treci de prima probă. Probabil ți-ai fi dorit să treci de probă. Nu e a ta. Nu știu, frate, ce vis? Mi-ar fi plăcut să fac balet și not. Ți-am mai spus asta. Și ai uitat. Dar nu e timpul pierdut, poți să faci acum. Unde? Aici nu am. Mi-e frică de apă. Și de înălțime. Ok. Acum iar e una de-aia simplă. La ce joc mă enervez cel mai tare? FIFA. Clar. Frate, nu știu, deci n-am făcut întrebările astea ca să poată să răspundă ea și să le știe să câștige ea așa cum v-ați gândit probabil că domnule e fată cu tare câștigă, nu, n-are legătură. Am făcut niște întrebări fix despre mine, eu n-am pus despre vise, despre lucruri din astea care n-am cum să le ghicesc niciodată că un om are o grămadă de vise, n-are unul singur. Dar mă rog, deci Emilia cred că o să câștige, dar nu e nemeritat. Care crezi că a fost unul din cel mai fericit moment din viața mea? Bam, bam, Sigur nu e ăla când ne-am combinat noi doi. bam, bam. N-are cum să fie ăla. Cel mai fericit moment din viața ei e când a few moments later ai ajuns în Hawaii? Nu pot să cred. Nu pot să cred că nu știe răspunsul. Ah! Când ți-am dat inelă? Hai, dorm. A noua întrebare. Mai avem două fiecare. Ce aș putea să mănânc în continuu și să nu mă satur? O mâncare care mie îmi place foarte, foarte mult. Da. În general. Cartofi prăjiți? Na, Omletă? na. Ai greșit oricum. Fructe de mare. Da. Ce este cel mai important pentru mine? Ce crezi că este? Păi nu știu la ce te referi. În general.
somn. Familie. Da. Deci mi-a dat Emilia, mi-a dat pe video ăsta numai cu dalea de mindfuck, blow, dalea, știi? Adică nu m-aș fi de gândit niciodată. corazon. Nu m-aș fi gândit niciodată că o să-mi pun întrebări din astea așa de... Trebuie De să iei Biblia dure. în mână și să citești pe paragrafe, mă rog. Ce îmi place să fac când nu mă joc, când nu merg la sală și când nu stau pe telefon și nu sunt nici acasă. La cinema? Era evident că la cinema. Da, pentru, da. Deci video ăsta s-a terminat. Nu știm deocamdată cine a A câștigat. știut de 4 răspunsuri de la mine. Ai numărat? Da. Și vreo 6 sau 7, oricum să le numerotez pe video. Nu o să editez videoclipul și o să-l postez. O să vedeți și ce o să facă pierzătorul și o să scriu eu în descrierea videoului ce s-a întâmplat după. Pentru că am zis ca să facem ca o provocare și pierzătorul să facă ceva. Eu vă mulțumesc că v-ați uitat și la episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, dați măcar pentru Emily like, da? Yeah! Vezi că-ți bag degetul în nas. Ok. Dacă vreți să mă susțineți, nu uitați și de subscribe, de share pe Facebook. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, nu uitați să beți cel puțin 2 litri de apă și... Am nearanjat azi. Ce ziceai? nu uitați să mergeți de cel puțin 3 ori pe săptămână la sală. Ciao! I'm the king of the pop,